poliția. Să trăiți, bună ziua, mă numesc Bortu Șbilă. Deci am venit acasă de la Reghin și aici între două sat, Vălenți și nu știu care celălaltul, spre Sighișoara. Lângă Acățari? Da, după Acățar. Deci Vălen de Acățari, da, spuneți. A venit un animal în față, în mașină și a stricat, deci am făcut un accident, dar animalul cred că a fugit, că acum ne uităm aici lângă drum. Ce animal? Tu căprioare ăla mai mare. Cerb? La fel căprioare. Cum? La fel ca căprioare, dar mai mare. Am înțeles. Cerbul. Da, exact. Deci între Vălen și ce localitate sunteți? Nu știu să spun în românește, Gâci. Acățari, Vălen, Găiești? Alo? Alo? Între Vălen și Găiești? Da. Spre Găiești, domnul? Da, aproape suntem în Găiești, se vede lumina în Găiești. Așa, da, bine. Mașina e avariată tare? Da. Da, bun. Puneți avariile și o să trimit pe cineva. Am pus avariile, motorul funcționează, dar mașina, fereastrele, două ferestre stricat. Bine, haideți să trimit pe cineva acolo. Bine, mulțumesc, la revedere.